Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un satâr chinezesc este din oțel inoxidabil, este full metal, mânerul este sudat din două bucăți de metal, este gol pe interior. Se poate pune mâner atașat la un mâner din lemn. Nu știu exact care e denumirea oficială. Este destul de greu și gros. Are o lungime de 32 de centimetri, lungime tăiș 20,5 cm, lățime 8,5 cm, grosime 4,5 mm și o greutate totală de 765 de grame. Este foarte greu, foarte solid. Nu vine foarte bine ascuțit. Vine ascuțit, dar tăișul nu este finisat. Are gaură pentru bătut cui în mâner. Foarte solid. 765 de grame.